Du-te-mă! Prinde el, mă! Prinde el! Du-te-mă! Prinde el! Prinde el! Du-te-mă la el! Du-te la el! Du-te la el! Nu se pune în fața lor. Du-te la el! Du-te-mă! Du-te-mă! Du-te! Du-te la el! Du-te-mă! Du-te la el! Hu! Du-te la el! Du-te-mă! Du-te la el! Du-te-mă! Du-te la el! Du-te la el! Du-te la el! Hu! Nu lăsa! Prinde el! Du-te la el! Prinde el! Hu! Du-te la el! Prinde el! Hai! Du-te la el, ușine! Prinde el! Du-te la el! Hai, Zara, Noria! Du-te la el! Prinde el! S-a obosit deja, gata. Du-te la el! Ușine! Ce? S-a obosit. Da, s-a obosit, da.